mare este Dumnezeu. Spun bătrânii că pe vremuri, în ce țară, nu mai știu, ar fi locuit odată un bătrân juvaergiu, care în orice întâmplare, și la bine, și la rău, el zicea întotdeauna, mare este Dumnezeu. Peste țara aceea însă, crunt cu sufletul hain, împărat din întâmplare era tocmai un păgân, care, auzind de omul celui Dumnezeu da slavă, începu să-i poarte în suflet ură crâncenă, grozavă. Într-o zi îl chemă la sine și, cu gândul de mișel, din împărătescul deget scoase un frumos inel. Și arătându-l plin de fală, el, făcătorul de cruci, îi zise: să-l iei, să-l cureți și în 3 zile să-l aduci. Sub cuvânt că vrea să puie în cutia lui inelul, împăratul s-a dus iute într-o cameră, mișelul, și scoțându-i piatra scumpă, ce sclipea frumos în zare, a deschis fereastra casei și a aruncat-o drept în mare. Mai apoi i-a dat cutia cu inelul de preț greu și apoi a zis: să văd eu cât de mare-i Dumnezeu. Omul a luat cutia și s-a dus la el acasă. A lăsat cutia închisă și s-a așezat la masă. Apoi și-a văzut de treabă cum știa să facă el, fără să se mai gândească la minunea de inel. Dar când a deschis cutia, luând inelul ca să-l șteargă, văzu că îi lipsește piatra și îl cuprise jale mare. Plânse mult, pe urmă zise: mare este Dumnezeu! Dar când va vedea împăratul, oare ce mai face eu? În aceeași clipă însă veni soția lui bătrână, cu o piatră sclipitoare în uscata ei de mână. Ia te uită, zise ea, tăim peștele pe vatră, ca să fac la prânz o ciorbă, am găsit această piatră. Ah, a suspinat bătrânul, nu degeaba tot zic eu în tot timpul și în tot ceasul, mare este Dumnezeu. Piatra ce-ai găsit-o în pește este cu adevărat a inelului pe care l-am luat de la împărat. Curățind apoi inelul, puse piatra în locul ei și se duse la împăratul, glăsuindu-i cu temei: împărate, aduc inelul. Ruginise foarte rău, dar l-am curățat oglindă. Mare este Dumnezeu! Cum putut ai găsi piatra? Împăratul zise tare, căci de mine a fost luată și zvârlită drept în mare. Povestind juvaergiul tot ce el avea de spus, zise iar smerita-i vorbă, ridicând privirea în sus: mare este Dumnezeu! Slavă Lui! În veci amin! Și auzind astfel păgânul, s-a făcut și el creștin. Amin.